Măcar pentru o dată în viață, fiecare dintre noi a trecut pragul unui muzeu și a descoperit parfumul vremurilor de altădată. Puțin știu că la Iași există un muzeu de istoria medicinei și farmaciei, singurul de acest profil din țară care funcționează pe lângă o universitate. O lume medicală veche, plină de istorie, în care se poate vedea primul tub Röntgen din România, un model al primelor seringi din lume sau aparatură medicală din secolul XIX. În spatele acestei inițiative stă pasiunea și determinarea unei persoane care a înțeles cât e de important să lași ceva în urmă care să vorbească studenților despre Școala Ieșeană de Medicină de ieri și de astăzi. Ce te-a determinat să te apuci să te ocupi de așa ceva care e o muncă nu foarte ușoară și care cere multă răbdare și încăpățânare până la urmă? Pasiunea pentru istoria medicinei cred că am moștenit-o, să spun așa, de la doctorul Constantin Teodorescu, șeful secției de chirurgie din Tecuci, cu care am lucrat vreme de câțiva ani și care este cunoscut colecționar de artă și nu numai, împreună cu care și la inițiativa căruia s-a inaugurat un muzeu al medicinei ieșene, se cheamă Medicinii Tecuciene, Casa Medicului la Tecuci, în care am realizat și eu câteva vitrine cu personalități medicale din Tecuci, care au ajuns în diverse spații din țară. De unde ai făcut rost de toate exponatele? O parte au fost la vechiul muzeu, o parte sunt donate de rudele profesorilor care au trecut în eternitate și văzând un spațiu așa generos, încep să aducă ba o bibliotecă, ba diverse obiecte personale cu care realizăm expozițiile. Sunt în legătură cu diverse spitale din Moldova și personalități medicale din țară care au promis că vor aduce o bibliotecă, cărți rare și diverse obiecte ale profesorilor și îmi doresc să putem realiza expoziții cu o frecvență mai mare, deci mă refer la cele temporare, să îmbogățim fondul Grede Popa și fondul celorlalți profesori care au trecut și care au lăsat o urmă importantă în trecutul medicinei ieșene, pentru că trebuie avut în vedere faptul că mulți dintre profesorii care au fost la începutul secolului al XX-lea au însemnat foarte mult pentru medicină, dar și pentru cultura românească. Mi s-a întâmplat ca cineva să vină să vadă o expoziție de pictură și să vadă câteva exponate și chiar a adus într-o săptămână o carte foarte valoroasă. Multe dintre exponatele muzeului sunt unicate în toată țara. De exemplu, o carte de anatomie ce datează din anul 1685 sau obiectele de ritual medical aparținând culturii cucutene, ce au o vechime de peste 5.000 de ani. Cea mai veche carte pe care o avem în muzeu, deci este o expoziție temporară. La disciplina de istorie medicinei avem o colecție importantă de carte rară, medicală. Este vorba de o carte de anatomie, genul cărții lui Vesalius, De Humani Corporis Fabrica, deci cartea respectivă, asta despre care vorbim, este de la 1685, cu desene foarte frumoase. Studenții au fost la un moment dat tentați să vină să fotografieze carte, să le folosească desenele pentru a învăța la anatomie. Mai sunt cărți din secolul al XVIII-lea, al XIX-lea, unele cărți cu dedicații ale profesorilor care le-au scris. Ai încercat să simulezi o farmacie de pe vremuri. Ți-a fost greu să aduni toate exponatele? Ele s-au păstrat datorită strădaniei profesorilor de la Facultatea de Farmacie și l-aș menționa pe regretată profesor Marțian Cotrău, care o vreme a predat și istoria farmaciei. Aici am simulat, cum spuneați și dumneavoastră, un birou de receptură de la începutul secolului al XX-lea. Am organizat, nu în urmă cu mult timp, o expoziție de reclamă și produse medicale de la începutul secolului al XX-lea și pot să vă dau exemplu, acest aparat era folosit pentru confecționarea cașetelor. Unele sunt, după cum vedeți, mai au încă substanță, sunt de la începutul secolului al XX-lea, tot din medicamente străine. Ca să mai vorbim de vasele în care erau păstrate o serie de substanțe, ai o colecție chiar impresionantă. Da, sunt frumoase și chiar gustul artistic din vremea aceea era accentuat. Acesta era folosit la... Deci este o balanță care funcționează, sensibilă pentru farmacie. Se măsoară
substanțele care sunt folosite în prepararea diverselor medicamente sau la experimentele diferite care se folosesc în farmacie. Ai idee cam cât e de veche? De la începutul secolului al XX-lea, la fel de proveniență germană. Ce spun profesorii care predau acum oftalmologia despre aceste instrumente de predare atât de vechi? Recent a avut loc un congres național de oftalmologie unde am prezentat un poster despre un profesor de oftalmologie din anii începutului de secol al XX-lea și s-au mirat de abundența materialelor didactice folosite atunci și de aparatura de atunci și ce să spună profesorii. Atunci chiar se lucra și chiar dacă pare suspect sau pare ciudat că se opera pe ochi în anii respectiv, chiar se opera și bolnavii erau tratați și vindecați. Ca o paranteză și ca o glumă pot menționa că în București, pe vremea războiului, clinica Colțea din București fiind în condiții vitrege, ei ieșeau și operau când ieșea soarele. Profesorul respectiv spunea colaboratorilor săi: haideți băieți să operăm că a ieșit soarele, să operăm afară. Vorbeam despre materialele didactice folosite în oftalmologie și vă prezentam aparatul cu cei doi ochi, cu mișcările globului ocular. Aici, vedeți, sunt mușchii care înconjoară globul ocular. Este un ochi artificial din colecția profesorului Socor, cel care a fost primul profesor de oftalmologie din Iași și primul care a introdus învățământul experimental în Iași, la Facultatea de Medicină. Aici sunt straturile ochiului, un nervul optic, deci un material didactic pentru vremea aceea extrem de valoros și extrem de bine făcut. Tot legat de oftalmologie, este o colecție de lentile în genul celor de astăzi, dar mult mai elegante. Cutia ei dar originală. Sunt foarte frumos, da, din aceeași colecție a doamnei profesor Pușcariu. Cele pe care le vedeți sunt aduse din Paris. Sunt dioptrii cu care se testează acuitatea vizuală pentru cei care vor să-și pună un ochelar. Aici mai avem o seringă din modelul foarte vechi și un tub Röntgen, primul tub Röntgen din România, care se află un exponat extrem de valoros. Tot de la începutul secolului al XX-lea sunt aparate preluate de la clinica de radiologie. Aveți aici în imagine unul din primele schelete ale Facultății de Medicină, după care au învățat serii întregi de studenți. Avem aici o parte dintr-o colecție de mulaje din clinica doamnei profesor Elena Pușcariu, vă spuneam, prima femeie profesor de oftalmologie din lume, o colecție celebră în anii 1920-1940 când au fost realizate, după cazurile din clinică, sunt realizate de către preparatorii de atunci, care au ajuns ulterior profesori de anatomie sau de alte specialități. Erau luate, vă spuneam, exact după bolnavi și vă pot arăta că sunt imagini cu bolnavi de atunci la două din aceste două mulaje. Erau prezentate în reviste din străinătate și mulți dintre profesori din străinătate au plagiat aceste imagini considerându-le ale lor. Era, vă spun și repet, asta o colecție celebră în acele vremuri în perioada interbelică. Deci o realizare de excepție. Ele sunt făcute din ceară și, vă spun, reproduc identic patologia respectivă. Fie că folosește ca spațiu de expoziție, de conferințe sau ca material didactic pentru studenții mediciniști, Uniseum rămâne un loc prin care ieșenii ar trebui să treacă măcar o dată în viață. Ce spun studenții, colegii tăi, apropiații care știu cât suflet pui în acțiunea asta? Ei, unii îmi spun că îmi pierd timpul cu chestiuni care nu-și mai au sensul. Cei care înțeleg demersul pe care încerc să-l realizez în acest muzeu cu exponatele, apreciază, dar nu atât impresia celor din exterior mă spune ceva, motivează, ci faptul că
se poate lăsa ceva în urmă.